În camera de confesiuni. Hai să auzim după. Valentina. Nu fă la catini, chiar e. Sincer. Hai, Gigi. Nu ai nimic. Haide, bă, zici. Băi. Trag, rup ușa sau? Păi ce sau? Du-te, mă. Nu merge. Uite, mă, că la mine se deschide dinainte. Dar trebuie să fii tu de asta. Că eu nu ți-am zis că nu mă las pe mine. Albumul de moacă, hai. Albumul moacă? Da. Ia să văd. Din partea familiei. Aha. Hai, am lăsat acolo. Hai, vedem acolo. Ce e? De acasă? Da, da, știu. Hai să vedem ce poze au primit. Nu! Că poate să urâți. Nu, mă, nu acum, vă chemăm noi. Vă chemăm noi. Vă chemăm noi. Să vedem. Azi că le-au eu. Să vedem. Păi le-au eu, să l-arăt la băieți. Hai, mă, să vedem noi mai întâi. Hai, mă. Hai! Bă, bă, bă! Da, cuțitul. Haide. Hai, mă, să uităm noi mai întâi. Nu coage. Ce-ai făcut, mă? Suntem urâți. Arată-l. Stai, Gogule! Toate suntem urâți. Hai, și Cine, mă? pentru de la... Păi da, și noi și... Valentina în partea familiei. Hai, dracu! Hai că zic eu dacă e urât tot. Ia, Cătă, zi repede. Hai, vedem. Cum să mă tundă cu toi așa? Nu, hai că le-ați văzut. Gata, că dau. Hai, mă, că le rupeți, bă. Stai, mă, ușor, stai ușor. Hai, Gata, dau, dar fără să vorbiți. nu, fără. Ia uite, ce mișto. Când te-a prins, dam cotoi? Da, mă, cotorosul. Cât de prins. Alea luate după site. Hai că dau repede. Dar de unde spui? Lasă-mă încet. Nu, că nu sunt. Ia, mă, mâna! Mă, că ești frumoasă. Hai, mă, că e nivou și acum. Hai, uite-te tu că mă uit eu Că din nașpa poate să Asta ne fie. uităm noi după, da? Sunt frumoase, mă. Uite, te-ai pe scaun aici? Nu te cu pantofia de milițian. E. Tu erai aici? De rubi. Că e stai așa cum îi zici, frate, am uitat. Sunt frumoase, mă, până acum. Bine că ești mult mai frumos în realitate, dar na, asta... Asta e, nu. Am pus înainte să intră. Mamă, semen cu... Sper că nu are cu mine, nu are cu mine. Oh, ce fata am. Oh, ce fata am. Cine e? Cine e? Tina. Ei, Nu are nimic. ia uite ce... Cine? Ralu. Unde e asta? Nici la noi. Casă. Aici, te știu așa, ha? Așa mi-aduc aminte. Alea de la început, nu vezi că E are... periculos aici. Uite pe Tina. Cine doarme aici? Pe când? Nu cred. Face pantofia. Tina, vino să te vezi. Aoleu, uite-mă și pe mine. Uite-mă și pe Hai că mine. aici suntem bine, numai că mă strâmbam eu un pic. Aici suntem bine, ce? Ia să le văd și eu. Unde sunt? Stai așa. Asta ne uităm noi. Hai, bine. Oricum mă le-au dincolo. Ia uite. Uite pe Elena cu perna între picioare. Da! Da, sunt clare. Păi, Vezi, cred că au băgat ei după site, mă, le fac. N-are cum, că sunt prea clare. Vă puneți cu mine care știu tot. În ce față aveam aici? Că anul în alți ani lăsa cu pozele. A? Îi lăsam, mă, să primească poze? Ba da, mă, da. Era și băbunii. toți ani ne-am trimis, mă, poți ce? Albume, toate. Ce faci, Gogule? Prea ești fotogenic așa, da? Ce e să faci, mă? Mai ușor, mai Da, mă, da, din noi, ce să Ce vezi? dracu? Păi să pupau, ce... Na, astea, mă. Ce făceam? Se uitau. Da, da, când avem. Gata atunci. Astea le avem, nu? Aici sus. Când a fost ziua voastră, De unde? când a fost Aici de la party. Asta cu Halloween, nu? Uite,
Uite cum arăt eu, mă, că zici că-s Marta Logan. Nu să mă placă vreun om de afară. Tu nu vezi cât de urât arăt în poze? Toți arătăm. Nu intră nimeni, mă. Unde, bă, că n-arată toți urât în poze? Ce Toți ăștia care se urât. Că nu-i place să se Uite, pe el cum arată în realitate, ești nebun. E sâmbătă în gale. Wow, Elena, ce părea-i cap! Este porul meu. 20. Natural de la mama lui. Exact. Cam Asta e noi de la fratele. băieți, da. La băieți. Asta e la băieți în casă? Da, mă, că stăm noi cu cărți. Ce face? Ce faci? Bă, cu... Ia uite-l pe Marian. Da, abia la Da, jumătate. bă, ce livrezi La tu, mă? jumătate. Sunt multe, mă. Cine e? Cine? Dimineața? Noi dacă făceam lista de cumpărături. Odată. Asta mai e odată. Și feța vezi Asta dimineața. acum. Cu inelul, da. Băi, e bun? Când te-ai emoționat atunci. Vai, te-ai pus în genunchi de acolo. Ai, Așa? Eu l-am Ce dus. direct ești nebun? Nu, e direct aici, mă. Ba da. Ba da, Da, mă, Ah, spuse da, de că ei, mă mă, fac. astea, uite cum arată, n-avea cum să facă. Uite, asta e la întâlnire, la baldachin, afară, Aoleu, are și din asta. lipsă aici. Uite, aici v-am mai confiscat din ele. Da, da. Confiscarea. Ne-a luat? Da, mă, că erau cu mesaje de astea, că așa se întâmplă. Păi, dar nu-i voie, mă. Pe cum nu vrei că scrie mesaje în Caută poze? așa. Uite ce vine aici, mă. Caută ea. Hai, gata! Gata! Cu mesajele ei. Ia pozele la rând. Sau care este Cine e asta? Era eu. Pe spate. Mulțumim, cumnate. Hai, vin încoace, ne uităm. Nu, mai las, că m-am uitat așa ca să plece lumea, repede. Ca să nu zic că nu le-am arătat. Hai mă, că ai timp să te uiți tu. Hai de el, lui și după Hai, aceea ia. și noi. Păi da. Ia, du. Hai, uite-te până vine Elena, hai. Hai, ia. Hai, uite-te până vine Elena. Hai, dacă nu, na. Dacă nu se uită, na, ce să-i fac? Acum trebuie să dăm repede, mă. Nu, Hai, mă, mă, dar dar hai să le repede, vedem pe uită-te fiecare când în vrei, fațele când. altele. Asta nu ne uită la mine, ne uităm la tine. bagi De la la cine ai mine. primit-o? Hă? Bagi la mine. Tu nu mă vezi. Hai, Te-am mă, îmbrăcat că în nu- mireasă, mă. Da. Tu, mă, ce bine vă sunt. Ce ani veci fețe aveam? Hai, mă, terminat. Zâmbet forțat și alea. Uite, că aici m-a enervat maxim. Why not now? Aici nu-mi plăcea deloc asta, nu știu ce m-a pus să mă îmbrac în ea. Ce mă traumă. Unde am păcălit eu cu fața asta de m-am băgat aici? Păi, măcă. N-am vrut să mă că eram baie, da. Aici unde răți? Nu știu, dar am un capăt de... Asta e când mi-a luat interviul ăla. Care măcă? Asta. Când mi-a prima dat... zi. Da, mi-a În prima dat emisiune. marcajul. Ce polung aveam. În asta te știu, dar nu știu de unde te știu așa. Măcă. Am imaginea asta în cap, știu că așa am Pune făcut du biletul ăla în dulapul. Ăsta? Da. Hai, puși. E din partea familiei. Nu știu înapoi cine. Bucuriță. Unde să-l pun Hai în să dulap? ne pună cheie. Le răspăiește repede, eu mă uit ea dacă sunt nasol. Aici tot ești? Pardon. Oh my god. Dar n-am drăguț? Da, da. Deci că te mângâiai. Sunt frumoasă, mă, că îmi dor. Ia să Se văd. mângâia singură, ziua. Hai, dă să văd și eu că plec în 5 minute, bă. Așa Dă zici? mă să văd și eu că plec Nu a în zis 5 minute. nimic. N-auzi mă că a zis Nicu. Taci, Așa zici? bă, Nicu. Aici doi? Plecăm? Dă mă încoace. Hai mă, nu fi bulan. Da, Da. mă. Păi și eu când văd mă dacă îl las aici? Bă! Vino în Hai, mă, coa. dă-i. A, mă, bă, ești criminal, mă. De el mă moacă, că îl vezi tu mâine. Nu știu, vezi că ăla e de pe ăla pe jos. Nu l-ai băgat în... Unde faci colecție? Știu, le-ai dat. Ca fâ. Pe nu l-ai dus în dulap tu? Nu ne uităm. Eram frumoși. Noi oricum suntem, nu? Eu nu.
Hai, lasă. Ia zi, Gigi. A, dar tu ai multe poze de afară, nu? Bine? Eu? Câteva, da. Păi dar ce s-a uitat? Nu s-a uitat. Nu s-a uitat. Ei, nu m-am uitat. O să lipesc. Să avem și noi. Am la ce să mă uit. M-am uitat la astea. Mai uitați, mai M-am atent. uitat la astea de vreo 10 ori. Azi, că n-am ce să fac. Înapoi la celelalte. Am treabă, vă 3 zile, mă. Stai așa cum mulțumesc. Bă, dar sunt și eu aici, mă, uite. Nu mai e nimic, acum o să aduc. Sau nu prea. Nu suntem așa fotogenici. Ce, că nu stă mie bine în negru. Ce are, mă? Așa am zis, că nu suntem. Hai niște nici eu. Hai un nicuzi când ești forță. Și eu puțin. Mulțumim pentru poze. Mulțumim frumos. Vă apupăm. Ia mai și noi poze. Nu avem. Uite și aici. Vrei tu așa? Da. Am marca? Cam la ce spun. Uai! Ce ai văzut, mă, nașpa? Nu. Te naștea. Nu prea le-am văzut că ai dat repede că mor. Ce s-auzea pe aici? Ce auzea la alea în care te-ai pus în gen... Nu, cred. Ba, da. Și la alea care erau așa. Nu mai vede potențial. Vezi, bă, că multe-s Da. de 2 ori să le ieși tu. Mamă, ce față. Da, degeaba. Am aici, numai că e transparent. Dar eu l-am aici. Am să-mi fac un și să-mi pui din ala. Așa, dar te-l surpriză. Aia trebuie să o arunc. Da? Ce obosită, mă? Da, să mă mai uit și eu, că acușa plec. Stai puțin. Nicule, plecăm, mă? Eu plec. Mamă, roche de mireasă. Deci asta. Au șuvițe alea. Și raporturi blondă. Așa rămâne. Da. Nu mi-ai ieșit cum trebuie. Ia. Ce față am! Vali! Tu vezi câte capul am eu? Întâi să Ce când față asta ai ești tu, poza tu. acolo? Prima zi. A ta, mă, nu am. Uite, bă, nici cu bani. Sunt urâtă, dar nu contează. Și uite. Ce brandam. Mamă, Vezi, dormim crăcănate? mamă, deci cum... Frate, de ce dormeam așa? Deci trebuie să ne astupăm cu pilota. Ce ai, mă, că? De câte ori te-am venit să fiu sănătoasă. Ce că pastile? Mă duc? Cine mă văd? Nici eu, mă. Nu. Mă duc? Ai mi-a dus și apă? Dar până o punem, că ai apă aici 2 pahare. Goale. La mine de azi. Goale? Ți-am zis cum e intrat scobitoarea de aici până aici?